Salutare și bine ați revenit la UTA TV! Astăzi avem doi invitați speciali în studioul nostru. Este vorba despre Danilo Cucer. Bine ai venit! Bună ziua! Dar și despre domnul dr. Aurel Pruneanu. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc pentru invitație! Mulțumim noi pentru că sunteți alături de noi și abia așteptăm să-ți aflăm povestea. O poveste foarte frumoasă și vreau să spunem că ne bucurăm tare mult că ești aproape de noi aici în echipa UTEI. Aș vrea să începem cu Danilo. Cum a ajuns Danilo să fie portar? Mama povела мне на футбол. Mama l-a dus la terenul de fotbal. Da. 6 ani. Și atunci a fost, получается, era o selecționare pe vârsta lui. И мы, получается, играли в футбол. Там поделили нас поровну, да, играли в футбол. Я партит в две экипы для копий, ты же играл три. Да. И моя команда все время выиграла в один мяч. Например, 1-0, потом 1-1, 2-1 выиграем, 2-2. И экипа тот этот был с голом в фаце, 1-0, 1-1, 2-1, тот era... Да, и потом мы забиваем обратно преимущество в один гол, и я решил встать на ворота. И după ce echipa a început să conducă, el s-a schimbat și a trecut în poartă. Și după naverneca voi erați mai. Ca să fii sigur că nu mai scapă gol după ce era echipa în avantaj. Să fii sigur că... Da. И потом, получается, тренировка закончилась, мы... După ce s-a terminat antrenamentul? Да, мы идем домой, я спрашиваю мама, взяли меня как бы в команду? Și întreabă pe mama când mergeam spre casă, да. Crezi că m-au luat în echipă? Говорит, да, взяли. Și spun, da, te-au luat în echipă. Говорю, на какую позицию? Pe ce poziție, zice? Говорит, вратарь. Zice, pe poziție de portar. Ну, я как бы не сильно был рад, что именно на эту позицию. Nu a fost atât de încântat că a fost selecționat pentru poziție de portar. Ales pe poziția de portar. Cu domnul antrenor Dan Țapoș, dar și cu cei doi portari. У тебя какие отношения с тренером Дан Цапош и с двумя вратарями? Ну, как бы Дан Цапош, как я говорил на интервью у Хамзе, это как для нас второй отец идет, который дает нам советы, напутствия, правильно изложить, как бы знаешь, свою систему тренировок. Да. А спустя интервью у Хамза, дом Хамза, к Цапош альдоля тате пентру el și pentru ei, are întotdeauna sfaturi și idei bune cu strategii, ce trebuie să facă cu sfaturi bune pentru portari. Da, nu, с моими вратарями, да, вот как у нас как бы, ну, рабочие моменты, как бы все, все как бы в рабочем идет время, как бы, знаешь. Iar cu colegii portari, relațiile sunt foarte de lucru, așa, de colegialitate. Da. Risa, не коллеги, а это мои конкуренты. Да, ну, неапарат коллеги, а конкуренты. Атмосфера de lucru asta. Ce a descoperit aici la Arad și îi place foarte mult? Что-то... Вот это совсем другой менталитет по сравнению с нас, с нашей страной. Ну, alte mentalitate. Мы се referă la țară, la oraș, да. Не neapărat la fotbal. Da. Да. Alte față de alte mentalitate. Здесь как-то все вот, по-другому, знаешь, как-то более, как-то светлее, вот как бы, знаешь, вот. Pare totul mai luminat, așa, mai luminos. Добрее люди. Oamenii как... sunt mai buni. Mai... Да, ну вот именно в этом плане, вот, знаешь, как acest бы... план. У нас страна самая большая, понимаешь? Țara e mare, Ucraina e țara mare. Да, толку как бы. Да, lucrurile nu sunt atât de bine organizate, spune eu. Нет, да, а тут все как бы уютненько, компактненько. Era aici mai compact și mai plăcut. Știm că a jucat și pentru Naționala Ucrainei, ne referim la Under 19, Under 20 și Under 21. Cum a fost această experiență pentru el? Я помню тот момент, мне спортивный директор тогда, когда был в команде Днепр-Днепропетровск. Директор спортив, когда играл в Днепр-Днепропетровск? Да, сказал, что главный тренер молодежной сборной U19 это был Кузнецов. Антренор принципала Under 19 era Кузнецов. Да, он хочет, чтобы ты приехал, потому что тогда мы играли чемпионат Евро среди U19. А то чел и жукал чемпионат Европеан. Да, тогда у них был первый номер с Динамо Киев вратарь, но он тогда получил травму. Портару принципал era de la Динамо Киев, дар avut un accident, accidentare. Да, и как бы я тогда туда приехал, у нас было три вратаря, и мы начали подготовку к сезону. Когда вы не такой ла экипа, я утрей портар, он чепу приготовил. Ну, проявил себя хорошо. И сам манифестат, да, фарте бине. Главное, что
тренеру вратарей понравился. Еще антренер депортаря я прокупал, ему да. Мы заняли третье место, мы сыграли, получается... А локу трей, атунч? Да, мы проиграли Голландии, выиграли у Польши. А пердула Оланда, а кыштыгала Полония? И, нет, извиняюсь, ничью сыграли с Польшей. Ничью сыграли с Польшей. А фост эгал ку Полония? Да, и выиграли у Северной Ирландии. А кыштыгала Ирланда де Норд? Да, и после этих игр тогда тренер мне сказал, ты когда приехал, говорит, я не думал, что ну, ты так себя покажешь. Я думал, ты ну, спокойненько там будешь ждать, знаешь, смотреть. Ну, говорит, ты не из тех, которые... Și l-a surprins foarte mult pe antrenor, pentru că nu a crezut că o să fie, să manifeste atât de frumos. Da. După cele, el era tip foarte liniștit, nu e pata, dar s-a manifestat foarte frumos după acelea, la cele trei meciuri. Da, и после этого, как бы, в U20 уже по возрасту, в U21 пошел, ну, там я недолго был, как бы, наверное... По одному матчу было за U20 и за U21. După ce am mers la Under-20 și Under-21, dar acolo nu prea mult, cred că câte un meci pentru fiecare dintre echipe a evoluat. Care simte că a fost cel mai remarcant moment al carierei sale de până acum? Удовольствием это, наверное, когда я дебютировал за первую команду Днепр-Днепропетровск. Probabil atunci când am debutat pentru echipa principală din Днепр-Днепропетровск. Потому что эта команда играла в финале Лиги Европы. Pentru că această comandă, echipa jucase în finala Лиги Европы cu Севилья. Да, и, ну, тогда считалось, это очень хорошая команда. Și era considerată o echipă foarte puternică. Да, ну, это момент, вот, который действительно... запоминающийся. Și acesta e momentul pe care și-l amintește, nu o să-l uite niciodată cu momentul când a debutat pentru Dnepr. Ce persoană simte că și-a pus cumva amprenta frumos asupra carierei sale? Ну, это, наверное, мой первый тренер, мне когда было 15 лет, это был Кривбас, моя родная команда. Да. Când avea 15 ani, primul lui antrenor din Кривбас. Да, мне 15 лет было, это Александр Рановский. Александр Грановский. Грановский. Да, тогда я в 11 класс ходил. Он меня, а тут Джеран класса 11? Да, пригласил меня, я тренировался. Да, тренат. И после этого, ну, когда... Тогда уже был последний год Кривбаса, да, они уже прекратили существование. Да, экипа са десвинцат в курен după aceea. Да, ну и потом уже это тренера в Днепре. Это Медин Александр. Антренеры de la Днепр, Медин Александр. Медин и Города Валерий. Rodo Valerii, tot de la Dnepr. Are vreun portar preferat? Da, nu, no, самый, как бы сказать, favorit это Buffon у меня. Buffon? Да, на который равнялся. Но сейчас это Jan Oblak. Jan Oblak? Jan Oblak, да, Atletico Madrid. Din ce e activ acum? Ce hobby-uri are? Какие у тебя hobby? Ну, это теннис большой. Это у меня теннис как... Маре, да? Да. Вот я, получается, когда вот, занимался футболом, это было с 9 до 11 лет, и параллельно футболу занимался большим теннисом. В период, когда я 19 лет, жукал футбол, да, жукал и теннис. Да, и тогда момент был у нас такой переломный. Мне тренер с академии сказал, ты или в теннис идешь, или остаешься в футболе, выбирай. Și antrenorul de la Academia, unde mergea, a spus, la un moment dat, trebuie să alegi din cele două ori, mergi în tenis, ori mergi în fotbal. Nu, vibra fotbal. Și a ales fotbalul. Nu, în dat, domnul zrea, zrea. Nu, gândește că poate că era o idee mai bună să mergi în tenis. Noi spunem că ai ales foarte bine, pentru că ne bucurăm tare mult că ești aici alături de noi. Acum dorim să ne îndreptăm atenția spre dumneavoastră și vrem să vă mulțumim în primul rând pentru că ați venit și ne-ați ajutat să comunicăm atât de ușor cu Danilo. Cum vedeți această parte? Când m-ai sunat, am spus că o să accept cu plăcere să-l ajut pe Danilo. Eu am mai fost la un interviu cu domnul Hamza pe canalul lui de Facebook și la fel am răspuns cu plăcere. Și am mai fost tot la domnul Hamza la un interviu cu Vadim Kirichenko. Eu sunt implicat în, așa, am o motivație, ca să spun așa, personală sau generală, să ajut persoane din Ucraina. Sunt implicat în mai multe proiecte de acest gen și am și spus, cred, la telefon sau dacă n-am spus, am gândit-o că sentimentul meu este că dacă ajut pe cineva în cel mai nesemnificativ mod, de exemplu, să-i transmit doar niște idei, pentru mine e un sentiment că fac ceva pentru Ucraina. Și fac asta pentru că simt că în momentul în care faci ceva,
în momentul ăsta să ajuți Ucraina este ceva care face ceva împotriva răului absolut. Pentru că, nu, după mintea mea, după închipuirea mea, nu există un rău mai mare făcut de mâna omului, cum este războiul. Și asta e motivația mea, filozofică, așa un pic, dar și încurajarea mea este pentru fiecare dintre, pentru că războiul nu s-a terminat și nu se știe. Și încurajez pe toți cetățenii să facă ceva, cât de puțin. Chiar dacă lucrurile se lungesc un pic și știm asta. Că, dar până la urmă, cum spunea cineva, dacă îi ajutăm pe ei, ne ajutăm pe noi. De multe ori oamenii nu văd în țară chestia asta, dar convingerea mea este că dacă ajutăm Ucraina, ne ajutăm pe noi. Așa este. L-ați mai întâlnit pe Danilo, așa cum și dumneavoastră ați spus mai devreme. Cum l-ați perceput pe acesta? Eu, din păcate, nu l-am văzut jucând. Mi-ar plăcea să-l văd și jucând. Când am fost la stadion, el nu a jucat. Dar mi s-a părut un tip, și acum am confirmat, foarte discret, liniștit, nu e patează. Cred că este foarte orientat spre obiective, spre scopul lui, dar fără să epateze, și mi se pare că UTA ar putea să se bazeze pe el. Nu sunt specialist în fotbal, doar așa în relații interumane, și cred că ar fi o, așa, feeling-ul meu este că ar fi o investiție bună într-o persoană pe care poți să te bazezi. Pentru că ne îndreptăm spre finalul interviului, te provocăm să transmiți un mesaj pentru toți cei care ne urmăresc, pentru fanii UTA-i. Первое, это огромное спасибо за то, что каждую игру домашнюю, выездную, они всегда приезжают на стадион, поддерживают нас. Это атмосфера, это дополнительный стимул идти вперед, двигаться, давать результат. Да. În primul rând, mulțumește fanilor că la fiecare meci de acasă, dar și în deplasare, ei sunt prezenți și își susțin și împing echipa, practic. Da, за мою карьеру не было таких стадионов набитых. Eu în cariera mea n-am văzut stadioane atât de pline ca aici. Da, и когда ты выходишь на стадион и начинается гимн, когда поют наши болельщики. Și când iese pe stadion și ascultă cum suporterii cântă imnul. Da, сердце становится в два раза больше. Inima se dublează, crește inima. Îți mulțumim frumos pentru că ai venit și pentru că ne-ai împărtășit puțin din povestea ta de viață, o poveste foarte frumoasă de altfel. Vă mulțumim frumos pentru că ați venit și că ne-ați ajutat să comunicăm cât se poate de frumos cu Danilo și să-i aflăm, cum spuneam și mai devreme, povestea. Îți dorim mult succes și sperăm să ne revedem în curând la un nou interviu. Nadia, interviu. Iar noi ne revedem curând. Hai, UTA!